Vom exporta în China făină din semințe de struguri și făină din semințe de floarea soarelui. Un protocol privind cerințele sanitare și fitosanitare pentru furnizarea acestor produse în Republica Populară Chineză a fost semnat la Chișinău în prezența ministrei Agriculturii Ludmila Catlabuga. China are o mare nevoie pentru aceste două produse, de exemplu pentru produse cosmetice, pentru hrana animalelor. Instituțiile relevante din cele două țări, din China și Moldova, au lucrat peste un an pentru aceste două protocole. Este un produs de nișă, este un produs cu o valoare adăugată, respectiv Republica Moldova fiind o țară vitivinicolă, avem, consider, cantități suficiente de semințe de struguri care pot fi prelucrate, obținută făină din semințe de struguri și plasată pe una din cele mai mari piețe mondiale. Noi, după semnarea acestui protocol care a fost semnat astăzi, urmează să comunicăm tuturor antreprenorilor din Republica Moldova că există această oportunitate. Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor este autoritatea care va ghida acest proces și vom asigura atât consultarea operatorilor economici, cât și consultarea în vederea respectării tuturor cerințelor care sunt necesare de a fi respectate. Acum nu putem discuta despre cantități, eu pot să vă menționez că avem cel puțin un agent economic care la etapa respectivă este foarte interesat să exporte această făină din semințe de struguri și făină din semințe de floarea soarelui. Am lucrat aici peste 3 ani și eu și colegii mei am simțit personal că produsele agricole din Moldova sunt cu calitate, sunt foarte competitivi în toată lumea. Astăzi cele două produse sunt doar o prima etapă, un primul pas și apoi Vama Chinei este în proces de verificare pentru multe alte produse agricole moldovenești. Este vorba de mere, cireșe și struguri de masă. Antreprenorul Valeriu Papuc din satul Părâta, raionul Dubăsari, de mai mulți ani produce făină și ulei din semințe de struguri. Fermierul afirmă că are capacitatea de a produce mai mult. Noi avem făină degresată, care conține antioxidanți undeva de 4%. Au proprietăți anti-îmbătrânire. E folosită tare de alți mulți producători la producerea cacao. Făina respectivă am hotărât să o îmbălăm și în capsule. Spunem că e tare solicitat piața la noi, nu prea. Vestea că antreprenorii moldoveni vor putea să exporte în China făină din semințe de struguri l-a bucurat. Spune însă că are și o serie de întrebări. Pentru mine nu e prea clar multe lucruri în caz de față. Care ar fi standardul? Care ar fi cerințe față de produsul ăsta? Umiditatea, ambalarea. Antreprenorul din Părâta afirmă că procesul de obținere a făinii și uleiului din semințe de struguri este unul mai complicat decât în cazul altor produse. Semințele sunt foarte dure, presupune spălarea, uscarea, condiționarea, care ele sunt toate foarte costisitoare. Dacă ar fi convenabil, noi am alte activități, am sistat și ne-am apucat de asta. Experții în domeniu consideră că, prin semnarea acestui document, țara noastră înregistrează un succes important în procesul de diversificare a exporturilor moldovenești. La moment, procesând strugurii, producătorii noștri se folosesc doar de 70% din acești struguri, dar mai avem un procent foarte mare de acele produse secundare care le obținem în urma procesării strugurilor. Tescovina, drojdia de vin, ciorchinile sunt o materie primă foarte importantă pentru producerea altor materii foarte valoroase, care ar aduce o plus valoare producătorului, ceea ce ar aduce la micșorarea sinecostului unui litru de vin. Făina din semințe de struguri este mai puțin cunoscută pe la noi, dar pe piețele internaționale există cerere pentru acest produs. Făina fiind utilizată în industria farmaceutică, în cosmetologie și pentru produsele de patiserie. Cei drept, separarea semințelor din tescovină și uscarea lor e o procedură anevoioasă, fiind necesar utilaj special. În perioada sovietică, în Moldova, existau mici fabrici care procesau deșeurile rezultate în urma prelucrării strugurilor.
Tartratul de calciu sau piatra de vin care se așează pe pereții vaselor. De mulți ani deja în Republica Moldova erau colectori care veneau, procurau de la fabrică, exportau în alte țări, cel mai mult se exporta în Italia, unde italienii, la rândul său, obțineau acidul tartric. Vinurile au aciditate cu atât mai mică, este nevoie de acidificat vinurile și tot mai mult este nevoie de acidul acesta tartric, care, apropo, este foarte costisitor. Elizaveta Breahnă, specialistă principală responsabilă de standarde de calitate și sustenabilitate în domeniul vinicol la Oficiul Național al Viei și Vinului, anul trecut împreună cu alți specialiști din domeniu au avut o vizită de studiu la 2 fabrici din Franța care prelucrează deșeurile rămase în urma procesării strugurilor. Fabricile franceze sunt subvenționate de stat, întrucât procesul este unul costisitor. Am fost în vizită, au deja 50 de ani, 60 ceva de ani. Acolo e pus prin lege că toți producătorii, procesatorii de struguri, e obligatoriu, trebuie să transporteze toate tescovina, drojdile, tot la fabrica de prelucrare. Este o fabrică Destilerie Duans, care este foarte mare și mai are 10 sateliți în diferite regiuni. Fabrica plătește doar transportul. În rest, nu se întoarce nimic la vinărie. În primul rând, protecția mediului. Într-al doilea rând, este foarte costisitor această procesare. La ora actuală, reprezentanții Oficiului Național al Viei și Vinului, în colaborare cu Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare, sunt în căutare de finanțări pentru a construi în țara noastră o fabrică de prelucrare a produselor secundare din vinificație, căci economia circulară poate transforma deșeurile în resurse valoroase.